Și eu vă salut pe fiecare în parte în această zi de sărbătoare cu o inimă mulțumitoare, nu doar că este duminica aceasta dedicată mulțumirii roadelor sau mulțumirea înaintea lui Dumnezeu pentru tot binele care l-a făcut față de noi și de fapt este o zi unde ar trebui să învățăm încă să mai mulțumim. Poate că în dimineața aceasta, când ai văzut că afară începe să ploaie, ai început să ai gânduri, gândurile transformate în cuvinte și cuvintele tale poate că au ajuns într-o atitudine, da? Dar lucrurile acestea le putem corecta față de Cel care este veșnic viu, Iisus Hristos, slăvit să fie numele. În această dimineață am pregătit, sau pentru această dimineață am pregătit un cuvânt în direcția aceasta a mulțumirii și mă gândeam, fiindcă știam așa parțial ce program încărcat va fi, cu multe părți care o să ne provoace la mulțumire, la recunoștință, și mă gândeam, oare trăirea noastră de zi cu zi este cu adevărat una din aceasta? Sau avem multe atitudini acestea unde vedem lucruri care am vrea să fie altfel și începem să fim nemulțumitori, dar vrem în dimineața aceasta să lăsăm ca cuvântul lui Dumnezeu să ne provoace, să ne aprindă de fapt pentru a trăi o viață de mulțumire. Știți, la aceste sărbători de mulțumire, întotdeauna căutăm texte biblice unde să ne motivăm pentru mulțumire. Dar știți ce a făcut Iisus? Iisus a venit și, de fapt, a făcut întotdeauna făcea altfel decât erau așteptările oamenilor. Da? Nu o să vorbesc în dimineața aceasta de lucrul acesta, vroiam să pregătesc acest text, dar am zis că lăsăm pentru o altă dată. Știți că în duminica sau în ziua aceea de recunoștință, de mulțumire înaintea lui Dumnezeu, Iisus a venit și a vorbit de pilda semănătorului și a venit și a spus: rugați-l pe Domnul secerișului să scoată lucrători în ogorul lui. Adică o zi de mulțumire ar fi și o zi potrivită să cerem Domnului. Dar mă gândeam că atâtea lucruri mai lipsesc în viața noastră și lecția aceasta a mulțumirii trebuie să o mai exersăm și să o trăim. Și spun Domnul să ne binecuvinteze. De aceea vreau să spun în dimineața aceasta că mulțumirea este cheia fericirii. Titlul din dimineața aceasta nu este acesta și este: cum pot să fiu sau să devin un om mulțumitor. Da? Să fim mulțumitori trebuie să devină un mod de viață, un alt gând pentru dimineața aceasta. Adică, cum spuneam mai înainte, mulțumirea este o cheie a fericirii. Dacă în viața ta până acum ai văzut că sunt multe lucruri parcă te fac cumva nemulțumitor, te fac cumva într-un fel să fii totdeauna cel care, da? Avem așa niște obiceiuri de multe ori. Vreau să spun, controlează, verifică, cercetează-ți inima și vezi cum stai cu mulțumirea. Când o să devii mai mulțumitor, o să devii mai fericit. Nu de mult vorbeam cu cineva, de fapt e bine că nici nu mi-am adus, nu știu că am vorbit cu cineva și mi-a dat după aceea un răspuns și răspunsul acesta cumva și mi-a rămas, dar nu mai știu cu cine am vorbit, da? De aceea, dacă dimineața aceasta ești aici, Domnul să binecuvinteze, și eu am uitat, asta e bine, sunt lucruri care eu le uit, dar sunt lucruri care rămân acolo și sunt bine că sunt acolo, da? Nu ca să scot cuiva ochii sau să spun tu așa și așa, nu, și să ne fie o pildă, da? Și vorbeam și am fost spus atunci ceva în legătura aceasta, să fii mulțumitor lui Dumnezeu pentru mântuire, să fii mulțumitor că Dumnezeu te-a chemat, te-a ales, te-a scos, și să spune persoana aceasta deodată: Davide, asta am făcut-o și pentru ce totdeauna iar să fac? Dragii mei, mulțumire trebuie să fie de fapt o atitudine și trebuie să fie un mod de viață.
De aceea spune Apostolul Pavel în 1 Tesaloniceni, capitolul 5, de la versetul 16 în jos, la 18, spune dată și spune și scot doar în evidență acest scurt gând, fiindcă timpul este foarte înaintat. Mulțumiți lui Dumnezeu pentru toate. Și ce înseamnă toate? Ceea ce îmi place mie, nu? Da? Pentru toate lucrurile, egal ce-ar fi. Și o vreme când asta poate că care este posomorâtă astăzi, o vreme care nu e atât de frumoasă cum a fost ieri, dar este o zi dată de Dumnezeu, gândită de Dumnezeu. Și când am văzut în dimineața aceasta că este un pic mai rece, că este ud și mă gândeam că o să stăm acolo în cor, să mâncăm împreună și mă gândeam, unii o să fie, poate că o să le fie frig. Și am zis, este o posibilitate să ne punem unul mai lângă altul, da? Da? Să ne încălzim unul pe alții, da? Ca cele 3 ciori care erau pe gard, da? Și ele trebuia la frig să se adune. Dragul meu, nu vreau să te fac în dimineața aceasta o cioră, dar vreau să spun și animalele și păsările știu ce să facă când lucrurile nu sunt întotdeauna. Se adună și sunt mulțumitoare. De aceea slăviți să fie Domnul că ai ales și alegi în dimineața aceasta să trăiești o viață de mulțumire. Fiindcă dacă ajungi să trăiești sau să ajungem să trăim o viață de mulțumire, vreau să vă spun, după aceea putem să zicem, Doamne, scoate lucrători în secerișul Tău. Când o să fii la seceriș, o să fie acolo câte o mărăcine, câte o pălămidă, care are țepi. Nu întotdeauna atât de frumos. Vorbește cuvântul Dumnezeu și îți spune că ucenicii zice, ce să facem? Zice, lăsați-i până la vremea secerișului, vor fi smulse. Dar să smulgi un mărăcine, să smulgi un ghimpen acesta, cum îi spune pe românește? Spine, da? Vedeți că pe românește este tot o spină. No, ok, este o altă plantă de fapt, da? Și când pui mâna în ea și primăvară, când începe să încolțească, să bagă un țăpuș din ăsta în palmă și să coace și te doare. Dragul meu, haide să fim mulțumitori ca să nu poată să iei, să crească atitudinea acestea în viața noastră. Haide să fim oameni ai mulțumirii, oameni ai recunoștinței. De aceea, pentru dimineața aceasta, cum să trăim sau cum să avem o atitudine aceasta de mulțumire, haideți să vedem din Psalmul 111. Și începem din Psalmul 111 să lucrăm aceste 10 versete pas cu pas, da? 10 versete, da? Și acum te gândești, de mine, 10 versete, ăsta nu mai gata în 2 ore, da? Încerc să fac cât mai concentrat, cât mai, da? Dar aș vrea să fie acela care să vii cu așteptare și spui, vreau să învăț, vreau să mă las aprins de un duh de mulțumire, să fiu mulțumitor pentru orice. Și mâine când mergi la lucru și o să mergi cu această atitudine de mulțumire și poate că trebuie să faci un lucru care nu-ți place, nu lăsa, da? Și nu lăsa. Fie acela care zâmbește, slăvit să fie Domnul, fiindcă Domnul te răsplătește, da? Astăzi nu am timp să vă povestesc cum mi-a mers mie acum vreo 20 ceva de ani, dar rezultatul a fost că după un jumătate de an, la un loc de muncă, unde, da, am înțeles din primele zile ce vrea Domnul și a fost un rezultat după un jumătate de an, în ultimul ceas, la locul acela de muncă, un suflet să spună, am înțeles, Vili, din tot ce mi-ai povestit în acest jumătate de an, că am nevoie de Iisus. Pentru mine a fost așa, falcă de aia așa, știi? Totdeauna să fii, da? Am înțeles de la bun început, de aceea vreau să înveți să fii mulțumitor. Și auziți cum începe psalmul acesta. De fapt, în limba română avem lăudați pe Domnul. Și lăudați pe Domnul, de fapt, în original, acolo ar scrie Haleluia, da? Dar lăsăm așa cum este scris în limba română, tradus în limba română. Lăudați pe Iave, lăudați pe Dumnezeu, lăudați-L pe Domnul. Și auziți, imediat după acest Haleluia, după această săltare de laudă, de mulțumire la Dumnezeu, vine psalmistul și spune, voi lăuda pe Domnul, voi, adică aleg să fiu un om mulțumitor, un om al laude, un om care să aduce recunoștință, trebuie să alegi adevărul acesta. Voi lăuda pe Domnul din toată inima mea. Și ce înseamnă din toată inima mea? Ieri seară
Târziu a bătut la noi la ușă cineva, a venit, eram în birou, aveam treabă și o soție vorbind cu persoana aceasta și discutau acolo și pe ecran mergea nu știu ce grupă de închinare și cântau și persoana care a venit la noi zice, nu uită și pe aia. Și soția zice, așa îmi place, să trăiască ce să cânte. Amin. Voi lăuda pe Domnul? În orice vreme, dar cum spune aici? Voi lăuda pe Domnul din toată inima mea. Adică trebuie să cunoască că laud pe Domnul. Dar tot ieri am văzut 4 surori. Nu le critic. Domnul să-i binecuvinteze. Lăudau și ele pe Domnul. Prin felul lor cum au înțeles. Dar fețele lor, expresia vieții lor, nu era nimic de laudă. Era mai bine, te gândeai, mă, oare ăștia sunt în secolul nostru sau... Dragul meu, haideți să înțelegem, lăsăm lucrurile acestea parcă care pălesc, care sunt diferențe, nu. Dar haideți să credem cuvântul lui Dumnezeu și dacă spunem cuvântul lui Dumnezeu și în această zi de mulțumire vine psalmistul și spune, voi lăuda pe Domnul din toată inima mea, haideți să o și facem. Hai să o și facem mai mult decât am făcut înainte. De aceea vă rog, când ieșim în afară, în grădină, când frați, surori care o să ne slujească, care sunt acolo deja de dimineață, au fost și ieri aici să pregătească toate, haideți să fim recunoscători și lor. Fiindcă aceasta o să-L onoreze pe Dumnezeu, să le mulțumim în numele Domnului. Poate că când ieșiți primii 20 acolo, să stați la coadă, prima dată îi aplaudați și spune, vă mulțumim, da? Primul care este acolo să fie gură pentru toți în dimineața aceasta, da? De aceea, dragii mei, o să întreb cei care slujesc, dacă primul care a fost servit cu acea chiflă, da? A venit și a spus mulțumesc, da? Ok? Acum să nu faceți ca cel care a spus împăratului, era un împărat care era bolnav, avea nevoie de un rinic, da? Și a spus, s-a adunat împărăția lui în fața balconului său și a spus, oameni buni, să știți că asta și asta e cu mine problemă, dacă nu primesc un rinic nou, eu o să mor, da? Și cine este pregătit din această adunare mare aici să doneze un rinic? Cunoașteți? Nu știți? Wow, foarte bine. Yeah? Aleluia. Atitudinea asta să nu faceți când ieșiți afară, da? Și eu zis, ok, dacă este atât de mult, nu pot să aleg așa arunc o pană. Pe cine atinge pana, ăla îi. Și ce-au făcut ăștia? Da? Dacă o să facă primul, da? Nu o să mâncăm de amiază, dragilor, de aceea haideți să fim mulțumitori și celor care ne slujesc astăzi, dar să fim mulțumitor lui Dumnezeu, fiindcă El este bun și bunătatea Lui ține în veci. Amin? Voi lăuda pe Domnul din toată inima mea în tovărășia oamenilor fără prihană, adică celor mântuiți. Adică este locul cel mai potrivit în dimineața aceasta că ești aici. Este locul cel mai potrivit, fiindcă și aici, în mijlocul oamenilor care sunt neprihăniți, care sunt fără prihană, care sunt curățiți prin sângele Domnului Iisus Hristos, tu ai ales să-L lauzi pe Domnul, să slăviți să fie Domnul. De aceea, cum pot fi totdeauna mulțumitori? Trebuie să fie întrebarea noastră. Cum pot să fiu întotdeauna mulțumitor? Haideți să citim mai departe la versetul 2 în jos. Mare sunt lucrările Domnului. Ai recunoscut tu și în dimineața aceasta că mare sunt lucrările Domnului? Haideți să ne le aducem mai minte. Mare sunt lucrările Domnului, cercetate de toți cei ce le iubesc. De ce trebuie să fie cercetate? De ce trebuie să cugeți la ele? De ce trebuie să lași să cercetezi lucrurile minunate care le-a făcut Dumnezeu în viața ta? Știți de ce psalmistul le pomenește? Fiindcă primim răspunsul. Răspunsul este în versetul 4. O să revenim după aceea iarăși la versetul 3. Haideți să luăm versetul 4. El a lăsat o aducere. Minunile Domnului sunt aici scrise. Ca să fie o aducere aminte pentru toți. O aducere aminte pentru viața ta, viața mea, copiilor noștri și așa mai departe.
Domnul este îndurător și milostiv, slăvit să fie Domnul. Dragul meu, în dimineața aceasta, Domnul vrea ca tu să recunoști lucrările mărețe pe care El le-a făcut. Și versetul 3, strălucire și măreție este lucrarea Lui și dreapta Lui ține în veci. Vreau să spun, când cugeți la lucrurile acestea și când iei aminte și când îți aduci aminte de lucrările mărețe ale lui Dumnezeu care le-au făcut în viața ta, în viața fraților din jurul tău, cum ce a făcut El și a fost scris în cuvântul Său, ar trebui să înceapă inima ta să fie o inimă clocotitoare, să clocotești înaintea Domnului cu mulțumire. Nu, să nu poți sta oricum. Să nu poți sta oricum, să nu poți sta liniștit. Ce ne lasă că vedem noi cum o fi, da? Da, o vedea noi, stăm noi așa. Doamne, eu îți mulțumesc. Îți convingător? Vă conving că sunt mulțumitor? Dar dacă încep să spun, Doamne, eu îți mulțumesc pentru tot ce ai făcut în viața mea. Îți mulțumesc, Doamne, pentru un coș plin de porumb. Sau de gutui, sau de mere, sau știu eu. Și când vezi că dintr-o bobiță de aceasta mică, dintr-un un bob de porumb, Domnul poate să facă să crească, să încolțească, să crească, El lasă să fie ploaia, să fie udat și vreau să spun, dintr-un bob din acesta, poate mai mult decât acest coș să fie. Cine nu crede, își ia un tuleu din acesta și începe să le numere, da? După ce le-a numărat, îmi spune și mie, da? Și după aceea, ascultați-mă, iei fiecare bob în parte, crezi că Dumnezeu îl va lăsa să încolțească dacă îl pune în pământ și fiecare, cum zice la porumbul ăsta, la ștuletei ăsta, ălălalt, planta întreagă, cum se zice, coceanul, face 2 tulei și le mulțește în 2. Și după aceea vii să numeri cât îți aici în coșul acesta și poți să-ți dai seama. Vreau să spun că din câteva boabe de porumb, Dumnezeu poate să facă mult mai mult decât credem noi. De aceea poate și cu tine. Și dacă tu începi să ai o viață de mulțumitor, să fii mulțumitor Domnului pentru orice lucru și pentru o vreme proastă și pentru un loc de muncă care nu este atât de minunat, vreau să spun, toate acestea o să schimbe lucrurile din jurul tău. O inimă mulțumitoare va schimba atmosfera oamenilor din jurul tău. De aceea alege compania oamenilor care sunt mulțumitori. Amin? De aceea o să izvorească în tine un izvor de mulțumire, unde nu poți să faci altfel. De ce? Fiindcă în aceste versetul 2 până la 4 ai putut să putem recunoaște ce face Dumnezeu. Dumnezeu face minuni mărețe și poți să recunoști cine este cu adevărat Dumnezeu. Cine este cu adevărat Dumnezeu? Această mulțumire te aduce să trăsăltezi înaintea lui Dumnezeu, să te bucuri, să fii un om cu care să nu poți altfel decât să fii recunoscut pentru toate lucrurile. Amin? Slăvit să fie Domnul! Mare sunt lucrările Domnului. Mare sunt lucrările Domnului și aceasta este ceea ce ne duce la versetul 4. Și de la versetul 4 în jos ne spune așa: El a lăsat o aducere aminte a minunilor Lui, Domnul este îndurător și milostiv. Auzi, în dimineața aceasta vreau să spun încă din acestea 3 versete pe care le-am citit acum ultima dată, 2 adevăruri sau 3 adevăruri sunt aici. În versetul 3 ne vorbește că Domnul este drept. Domnul este drept. Și dacă Dumnezeu în dreptatea Lui ne-ar face ce merităm, n-am sta noi astăzi aici. În dreptatea lui Dumnezeu noi n-am sta astăzi aici, fiindcă toți ar trebui să fim ațintiți pe cruce, răstigniți, fiindcă aceasta este răsplata păcatului nostru. Ăsta e adevărul. Și vine în versetul 3 și ne spune că dreptatea Lui ține în veci. Adică nu se schimbă nimic. Dar Dumnezeu, în bunătatea Lui, în dreptatea Lui, știți ce a făcut? Versetul 4 vine și spune că Domnul este îndurător și milostiv. Auzi, acest Dumnezeu drept este un Dumnezeu și milos pentru tine și pentru mine. Și milostiv, să îndură de tine. Și ce face?
îți face un hatâr. În dimineața aceasta vreau să spun fiecăruia care suntem aici, egal cine ești, Dumnezeu ne-a făcut un hatâr. Și hatârul acesta care este? Știu că l-a tradus, o să fie asta greu, cuvântul ăsta hatâr, dar este nu compromis, dar aduce o ofertă de fapt, da? L-a adus pe Iisus Hristos și prin credință noi am acceptat, am spus da lui Iisus Hristos și El, fiindcă noi prin credință l-am primit pe Iisus Hristos ca mântuitor, El s-a îndurat de noi și și-a arătat mila față de noi. Hristos a fost răstignit, a plătit prețul ca noi să putem fi astăzi neprihănirea Lui, slăvit să fie Domnul. De aceea putem să fim mulțumitori, oameni buni, de aceea putem să fim oameni care să zicem wow, cât de minunat este să poți ieși afară și dacă ar ploua, să începi să dansezi afară în ploaie, să te bucuri și de ploaia aceasta. Chiar dacă anul ăsta a plouat foarte mult, a fost foarte bine, da? Știți de ce? Scurt vă mai zic și asta, că în timp ce scriam asta mi-a venit de minte. Da? De un an de zile lucrăm o grădină, soția cu mine, da? Unul mai mult decât altul, egal acum, da? Dar în alți ani venea seceta verii și parcă toate păleau și prin grădinuța noastră mică care o avem. Dar în anul acesta, da, mâine, cu ajutorul Domnului, o să ajung din nou în grădină și o să mai avem încă fasole verde. În an? Da. Dragii mei, este un har din partea lui Dumnezeu să avem ploaie, să avem o vreme destul de bună și să putem beneficia de harul acesta ca grădina să ne mai dea și la o vreme din aceasta când în alți ani erau lucruri uscate. Putem să fim mulțumitori, dar este ușor să mulțumești lui Dumnezeu când masa ți se plină. Dar haideți să fim și obișnuitori să mulțumim și când masa nu e atât de bogată. Amin? Fiindcă vreau să spun, trăim încă mai bine decât un împărat David, decât Solomon și toți ceilalți pe care îi citim în Cuvântul Dumnezeu. Mesele noastre în fiecare zi sunt mult mai bogate. Da? Dar pe când în vremea în care trăim și stăm noi aici, sunt alți oameni care stau fără adăpost, sunt oameni care stau într-un graj, familia aceasta din Arad stă într-un graj, într-un coteț, da? Am văzut poze, am uitat să le dau mai departe, Domnul să mă ierte, dar poate că inima ta este mai mulțumitoare, să nu le vezi, și ei trebuie la sfârșitul acestei luni, parcă începutul lunii ce vine, să iasă de acolo. Și biserica de acolo a zis, ok, vrem să încercăm să facem măcar ceva unde vă puteți în casa aceasta care eu construiesc, modestă, să facem unde să puteți să vă mutați. Tu în dimineața aceasta ai un loc cald, tu în dimineața aceasta te-ai ridicat dintr-un pat bun, călduros, nu-ți trebuie să-ți fie frică că trebuie să îi fii scos afară în stradă și că casa nu-ți gata sau locuința nu-ți gata. Tu poți să fii mulțumitor pentru ceea ce ai deja. Alții care sunt în Ucraina, alții care sunt în Rusia, alții care sunt în Israel și în țările din vecini care acolo se confruntă cu multe lucruri care nu avem timp astăzi să le clarificăm și nici nu vrem noi și ne rugăm ca Dumnezeu să dea biruință, Dumnezeu să dea o minte înțeleaptă și oamenii să întoarcă la Dumnezeu, să recunoască ca mântuitor. Aceasta să fie atitudinea noastră. Dragul meu, vreau să spun, noi trebuie să fim recunoscători pentru ceea ce face Dumnezeu într-o vreme ca aceasta și să recunoaștem cine este Dumnezeu. Slăvit să fie El. Amin? De aceea, dragul meu, înțelege în dimineața aceasta că dreptatea lui Dumnezeu ne-ar condamna. Dar îndurarea și mila Lui ne face să putem astăzi spune, suntem copii al lui Dumnezeu, slăvit să fie Domnul. Și chiar dacă lucrurile care am auzit și în timpul de închinare, fratele Manu citea din Habacuc capitolul 3, chiar dacă via nu mai aduce rod, chiar dacă smochinul nu mai înflorește și nu mai are rod, chiar dacă boii și vitele din graj nu mai sunt ceea ce ar trebui să fie, eu aleg tot să îl laud pe Domnul. Aceasta trebuie să fie atitudinea noastră. Egal cum este. Egal că salariul tău este unul un pic mai nașpa luna aceasta decât te-ai așteptat. Egal cum este. Că Dumnezeu a fost acela care ți-a dat sănătate să poți merge la lucru.
Dumnezeu ți-a dat posibilitatea aceasta. El ți-a dat totul. Adică salariul acela, vreau să spun, sau ceea ce primim noi, da? Că de fapt noi cu ce suntem plătiți? Cu bani, da? Mai de mult trebuia să lucrezi pământul, să recoltezi și aceasta era. De aceea s-a făcut și această sărbătoare în cinstea Domnului, să fim recunoscători pentru ce a făcut El. Dar acum când primești tu salariul la sfârșitul lunii, da? Sau pe mijlocul lunii sunt unii, da? Tu ești recunoscător și zici, merit, mă, eu sunt tare grozav, eu merit banii ăștia. Că eu am transpirat pentru ei, eu am făcut. Dar vreau să spun, dacă Dumnezeu nu era de partea ta, eul tău era mai mic. Erai lipsit de orice lucru. Deci, dragul meu, să nu ne fie greu să fim recunoscători Domnului. Să nu ne fie greu să fim aceia, să zicem, Doamne, vreau să pun sămânța acolo, în lucrarea aceea, în partea aceea, da? Fiindcă o sămânță, da? Am pus-o înapoi, hai să văd dacă o mai găsesc, dar mai sunt aici mai multe. O sămânță din aceasta poate să aducă mult mai mult în viața ta. De aceea verifică unde pui tu. Pui totdeauna la tine sau pui totdeauna pentru Domnul. Domnul a zis, auzi, din 10 bobe, doar unul a meu. 9 pot să folosești pentru tine. Lucrul acesta trebuie să fie o recunoștință înaintea lui Dumnezeu. Că El tot mai mult ne dă pentru noi, pentru nevoile noastre, decât ce cere pentru El. Dar de fapt, hai să înțelegem că totul, inclusiv viața noastră, e în mâna Lui. Sănătatea noastră, viața noastră, toate depind de El. Amin? Haideți să mergem mai departe, fiindcă timpul trece și am vrea să ajungem din timp să putem să ne bucurăm și de părtășie împreună. Dragul meu, vreau să spun că mulțumirea are un dușman. Mulțumirea are un dușman. Și care este acest dușman? Dușmanul este când zici că e meritul tău. Când spui că e meritul tău. Știți ce merităm noi? Noi am meritat crucea. Ăla ar fi meritul nostru. Fiindcă în păcat am fost înzămisliți, în păcat am fost născuți și în păcat am trăit până l-am primit pe Iisus Hristos în viața noastră. De ce, dragul meu, înțelege și recunoaște cât de mare este Domnul. El a dat hrană celor ce se tem de El. Și nu lăsa gândul să meargă acum, dar și ălălalt are. Da, din mila lui Dumnezeu are și El. Duminica trecută am vorbit că Dumnezeu te-a făcut un fiu. Te-a făcut un fiu, un moștenitor din sămânța lui Avram. Și dacă suntem fii, da? Prin răscumpărare, prin Iisus Hristos, noi suntem copii al lui Dumnezeu, cu toții. Dar există o excepție pentru cei care l-au ales pe Dumnezeu în viața lor și devin fii și moștenitori. Auzi, au toți voie să mănânce de la masa Domnului. Domnul e bun cu toți, nu numai cu tine, și cu mine și cu oricare. El a dat hrană celor ce se tem de El, El își aduce pururea aminte de legământul Lui. El a arătat poporului Său puterea lucrărilor Lui, căci le-a dat moștenirea neamurilor. Gândiți-vă, poporul Israel era în robie și Dumnezeu le-a făgăduit că le va da o țară. O țară unde va fi totul pregătit pentru ei. Totul, viile erau pregătite, câmpuri cu măslini erau pregătite, case erau acolo, tot ce numai să le iei în stăpânire, dragul meu, poți să le iei în stăpânire când începi să lauzi pe Domnul, să-L mulțumești pentru tot ce ți-a dat, tot ce a făcut, slăvit să fie Domnul. Văd că am aici un vizitator, da? Nu știu dacă l-am executat, dar ok. Mergem mai departe. N-aș vrea să fac chiar o crimă acum, da? Chiar dacă mi-ar place să... Și voi o faceți, nu vă înșelați, că, da? Că știu că și voi aveți atitudinea aceasta să prindeți, da? Ok, Evrei 13:5 spune ce? Nici de cum n-am să te las. Dragul meu, Dumnezeu este acela care vrea să-ți dea hrană
și să-ți poartă de grijă. Și nu lăsa îndoiala, nu lăsa partea aceasta de amărăciune, când vezi că parcă nu mai sunt atât de mult ca cum a fost alaltăieri, da? Și fie acela care să știi că Dumnezeu să ține de făgăduințele Lui. În Evrei 13:5 spune: nici de cum n-am să te las, cu niciun chip n-am să te părăsesc. E o promisiune, o făgăduință din partea lui Dumnezeu. El îți poartă de grijă. Știți ce fac cei din politica de astăzi? Ei măsoară întotdeauna cum a fost acum un an, acum 2 ani. Și pe aceasta zice: să știți că a scăzut mult. Dar cu cât a crescut, lucrurile în timp de 10-20 de ani nu mai pomenesc, fiindcă vrea să-ți facă ție și mie o conștiință rea. Zice: vai, de atât de rău ne mere, vremea asta e atât de rea. Și anul trecut poate că ai auzit că în anul acesta vor muri atâția oameni de arșiță, de căldură. Adevărul a fost că s-au necat. Ăsta a fost adevărul. A venit apă în loc de căldură. Dumnezeu face ce vrea și omul să iei aminte, să împace cu El. De aceea, dimineața aceasta, dacă ești aici, aș vrea să lași ca Duhul lui Dumnezeu să cerceteze inima ta. Recunoaște măreția Lui. Recunoaște cât de bun este El. Cine este El cu adevărat? Că El îți poartă de grijă. Recunoaște adevărul acesta și apucă-L de mână, sau lasă-te apuca, mai bine zis, de mâna Lui. Că dacă El, Domnul, te apucă de mână, nu o să-ți mai dea drumul. Dacă tu l-apuci, s-ar putea să-l scapi. Fiindcă s-ar putea lucruri în jurul tău să nu fie întotdeauna în favoarea ta. Sentimentele tale să te aducă într-un fel să nu recunoști în toate cât de mare este El. Lucrarea mâinilor Lui sunt credincioșie și dreptate. Toate poruncile Lui sunt adevărate, întărite pentru veșnicie, făcute cu credincioșie și neprihănire. A trimis poporului Său izbăvirea, a așezat legământul Său în veci. Numele Lui este sfânt și înfricoșat. Auzi, la întrebarea în dimineața aceasta, cum pot să devin un om mulțumitor? Cum pot să am o atitudine de mulțumire? Vreau să spun, doar prin Iisus Hristos. Doar prin Iisus Hristos poți să ai o viață sau să dezvolți sau să crești într-o viață de mulțumire. Atitudinea să fie, sau atitudinea vieții tale să fie mulțumire și să fie un mod de viață. De aceea, dragul meu, ce pot să spun? Primește-L pe Iisus Hristos ca mântuitor în viața ta. Mai am încă un punct și mai am încă un minut. Și este ultimul verset. Care este rodul mulțumirii? Care este rodul mulțumirii? Când ai recunoscut cât de vinovat ești, că de fapt cu păcatul am venit în lumea aceasta. Nu că a vrut Dumnezeu așa, nu, fiindcă omul a ales să se îndepărteze de Dumnezeu. Și păcatul a venit cu tine în lumea aceasta nu avem timp să le vorbim, da? Dar harul care a venit prin Iisus Hristos, când îl primești pe El, se revelează harul în viața ta. Adică recunoști vina ta și primești harul din partea lui Dumnezeu. Și deodată devine viața ta o mulțumire. Și haideți să citim versetul 10. Frica Domnului este începutul înțelepciunii. Auzi, frica Domnului este începutul înțelepciunii. De ce trebuie să vii cu aceasta? Vreau să spun că frica aceasta nu este că trebuie să te ascunzi într-un colț sau într-o cămară, că vai de mine ce ți-ar face Dumnezeu. Nu. Este vorba de o frică care îi aduce reverența lui Dumnezeu, onoare lui Dumnezeu. Ca să nu faci ceea ce vrei tu. Chiar dacă vii și spui, eu sunt liber, pot să fac ce vreau. Da. Dar Apostolul Pavel zice, nu puteți face ce vreți voi. Nu puteți chiar toate să faceți. Că s-ar putea să ajungeți într-o atitudine care să nu-L onoreze pe Dumnezeu, să te îndepărteze și să primești o inimă rea și necredincioasă,
lucrurilor care Dumnezeu le-a făcut pentru tine? Frica Domnului este începutul înțelepciunii. Toți cei ce o păzesc au o minte sănătoasă. Toți cei ce o păzesc au o minte sănătoasă. Că ești în dimineața aceasta aici, vreau să spun, ai ales locul cel mai potrivit. Fiindcă locul acesta pot să încă un pic să mai înveți, pot încă un pic și eu să mai învăț. Fiecare să învățăm și să ne mirăm și să glorificăm și să venim și să acumulăm din măreția slavei lui Dumnezeu prin minunile care a făcut, pentru că au avut milă de noi, au avut milă de mine, că s-a oprit în dreptul meu și am avut oportunitatea să spun: da, Doamne, îți mulțumesc. Doamne, îți mulțumesc că mi-ai dat o inimă care să iei aminte și o minte sănătoasă ca să te pot primi, să te pot alege pe tine. Și auziți ce spune mai departe? Ultimul gând. Și slava Lui ține în veci. Slava Lui ține în veci. Poți chiar să iei adevărul acesta și să spui: prezența Domnului este pururea cu mine. De aceea l-am ales. De aceea în această zi de mulțumire, în această zi unde mulțumim Domnului pentru roade, pentru toate darurile care ne-a dat, tot ce a făcut în viața noastră, suntem recunoscători pentru copiii noștri, pentru ceea ce au pregătit copiii bisericii, pentru cei care se ocupă duminică de duminică de ei, toți cei care suntem aici, și sunt mulți aici care lucrează în timp ce stai comod pe scaun, ei lucrează acolo înaintea lor ca toate lucrurile să meargă bine. Spunem un mulțumesc și lor, și mai ales pe cei care nu-i vedem acum, dar în câteva minute o să ne bucurăm de ceea ce au jertfit ei din timpul lor, pentru ca tu și cu mine să putem avea un timp minunat. Slăvit să fie Domnul. Domnul vrea să fie peste viața ta acela care să rămână în veac și tu să fii de-a pururea un om mulțumitor și recunoscător. Amin? Haideți de aceea, dragii mei, haideți să ne ridicăm și am vrea să venim, să răspundem pentru acest psalm care cuvântul lui Dumnezeu ne l-a arătat și în dimineața aceasta, că toată osteneala aceasta, în paranteză osteneală, da? Are un rod al mulțumirii. Și știți care este adevărul? Că tu poți să ai o inimă, o minte sănătoasă prin ceea ce a făcut Iisus Hristos, să trăiești o viață plăcută Lui și într-o zi, nu numai acum, dar într-o zi îl vom vedea față în față. El este aici, El este cu tine, este cu mine. Haideți de aceea să aducem recunoștință și mulțumire. Amin? Haideți să ne rugăm cu toții.